Astăzi nu îl analizăm, nu îl comentăm, nu îl explicăm. Astăzi, pur și simplu, stăm de vorbă cu el. Domnule Mihai Eminescu, bine ați venit la Viața explicată. În București, mediul intelectual este mai viu și mai fertil decât cel ieșean? Nimic nu întrece mahalagismul ieșean, nici vorbăria goală înrădăcinată la junimea, nici discuția cam trivială pe care onorabila societate, de câteva vreme, o face să înflorească față de toate producțiile literare. Pe de altă parte, trebuie în adevăr de ținut seamă că această societate este totuși singura care arată oarecare pricepere în ce privește produsele literare. Și totuși v-ați mutat într-un final la București. Urmează banchetul junimii de la Iași. În fiecare an există o tradiție de a atârna talanga la gâtul unui junimist ce stă în capul mesei la banchetul anual. Anul acesta va fi prietenul dumneavoastră cel mai apropiat, Ion Creangă, dar dumneavoastră nu veți participa. Ce le transmiteți colegilor? Rog pe părintele Creangă ca să sune din talanga cea de boi, ca să auzim și noi. Doresc să petreceți bine, să nu mă uitați pe mine.